trebuit să devină milionar, cu o vilă la fel ca acelor care s-au perindat la putere în cei 20 de ani de independență. Acuzat de comuniști, huiduit de românofobi, târât prin procese de conștiință de cei care au insistat că opera este a lor, artistul plastic Gheorghe Vrabie, părintele stemei de stat și ale omului moldovenesc, are un trai modest. Presa își amintește de el doar cu ocazia zilelor naționale. Am îndrăzit și noi să-i batem la ușă. Cum a trăit domnul Vrabie cei 20 de ani de democrație și dacă simbolica statului i-a adus vreo satisfacție patriotică, aflăm la Fărâmești. Gheorghe Vrabie s-a născut la 21 martie 1939 în Călinești, județul Bălți. Zodia Berbecului este autorul stemei Republicii Moldova, al stemei și al drapelului municipiului Chișinău și al leului moldovenesc. A studiat la Academia de Pictură Repin din Sankt Petersburg în perioada 1962-1967. A debutat în 1961. A ilustrat mai multe volume din literatura română și universală. În 2010, Mihai Ghimpu îi conferă cea mai înaltă distincție, Cavalerul Ordenului Republicii. Domnul Vrabie, bine ați venit la noi! Bine v-am găsit! Ați venit însoțit de... Eu inițial am crezut că este vorba de Băsmăluță, dar este vorba, de fapt, despre... foarte colorat, așa. Dar este fragmentul din fâșia centrală tricolorului pe care a fost imprimat stema de stat. După aprobare, s-a hotărât aplicarea pe drapel. Drapelul a fost aprobat la 27 aprilie, după ce l-a urcat regretatul Gheorghe Ghimpu pe Parlament, dar era fără stema de stat. A, deci erau doar trei culori și o singură iubire. Și drapelul fără stemă e considerat drapel național. Acest drapel, albastru, galben și roșu, în prezent îl au patru state ale lumii. Deci combinație de culori, da, albastru, galben și roșu, cu anumite diferențe de nuanță și dimensiuni. Deci România, Republica Moldova, Andorra, un mic stat european situat între Franța și Spania, și Ceadul. Iar ele se deosebesc prin emblema sau stema imprimată pe drapel. Haideți că o să discutăm despre asta mai târziu. Presa v-a numit părintele stemei și aleului moldovenesc. Domnul Vrabie, din punctul meu de vedere, dumneavoastră trebuia să stați acum bine mersi, să aveți o bătrânețe liniștită, să fiți milionari și să vă creșteți în liniște nepoției, pentru că ați creat asemenea capodoperă. S-a întâmplat ceva din toate astea sau nu? Au venit lei cu sacul la dumneavoastră după ce i-ați născut, metaforic vorbind? Există așa o noțiune de cizmar fără cizme, s-ar putea spune, dar problema e mai complicată din cauza că la noi nu s-a acordat atenția cuvenit culturii. Muzeul de arte plastice zeci și zeci de ani se restaurează. Mie mi se pare că dacă el ar fi fost restaurat la timpul respectiv, și fiind antrenați membrii societății în procesul de culturalizare, atunci nu s-ar fi devastat președinția și parlamentul. Totul ține de atitudinea, cum să spun, neadecvată a conducătorilor față de cultură. Eu am avut doi colegi, artiști plastici, care nu mai sunt în viață, din păcate. Extraordinar talentați. Cu operilor s-ar fi mândrit orice țară. Ei îmblau de două ori pe săptămână la ospătărie pentru săraci, Union Fenosa. Iar Mihail Petric, care mi-a fost primul profesor, el a fost directorul Muzeului de Artă. El a umblat cu mâna întinsă pe la toate instanțele să se restaureze acest muzeu, să se scoată lucrările din depozite. Arta aparține poporului. Păi, dar cine le-a băgat în depozit? Cine le-a, le-a declarat la război? Nu sunt spații. Sunt spații pentru expoziție. Și el și-a pus capul zilelor, stimată doamnă. Deziluzionat, dezamăgit de această atitudine față de cultură. Dacă nu e cultură, nimic nu e. Este o frază, dacă dragoste nu e, nimic nu e. Dacă cultură nu e, nimic nu e. Domnul Vrabie, credeți că această indiferență față de cultură vine, de fapt, de la indiferența clasei politice față de domeniul respectiv? Dumneavoastră, de ce nu vi s-a oferit o casă? Nu vi s-a oferit, nu știu, un salariu, o pensie mai mare? Care este motivul? Știu că doar abia în anul trecut ați fost declarat Cavalerul Ordenului Republicii de domnul Mihai Ghimpu. Da, domnul Ghimpu, îi mulțumesc mult. Timp de 19 ani, domnul Vrabie, ce s-a produs în viața dumneavoastră din momentul în care dumneavoastră ați câștigat concursul și sunteți autorul stemei de stat și a drapelului? Uitați-vă la legislație.
Adică schema de stratigrafie este implementată în cu numere astronomice, începând cu buletinele de identitate, așa, drapele de stat, care costă bani, toate se comercializează, numele din matriculare autovehiculilor. Autorul schemei de stat nu are dreptul la nicio recompensă. Material. Adică dumneavoastră nu aveți niciun bănuț, păi, dar nu ați înregistrat dreptul de autor, nu ați patentat această schemă, domnul Vrabie? Am încercat, dar așa e construită legislația. Cine elaborează legile? De atâta există. Cine au cei mai mari salarii? Lucrătorii bancari. Fiindcă ei au de face cu moneda națională cele mai mari salarii. Apoi polițiști. Iar artiștii plastici nu le se dă niciun creion, nicio cutie de vopsele. Dar dumneavoastră, atunci când v-ați lăsat în acest concurs pentru simbolurile naționale, vi s-a spus clar că nu veți beneficia de venituri de pe urma acestor simboluri? Există așa o atitudine a omului de creație, trebuie să dai. Dumnezeu îți dă harul creator, iar tu trebuie să dai cum fraților tăi. Și de când dăruiți dumneavoastră, domnul Vrabie? Din 39 tot dăruiți. Mă interesează ce ați primit în schimb de la această dăruire. Am mai pus această întrebare și unor demnitari. Am avut un dar deosebit, un mare artist plastic, Favorsk, eu zic că omul de creație nu trebuie să primească nimic. El e, cum s-ar spune, compensat de divinitate care are posibilitatea să creezi. Și asta e suficient. Eu înțeleg, domnul Vrabie, dar aveți dumneavoastră o familie care trebuie să mănânce, trebuie să consume. Ne zbatem așa între afișe, cum s-ar spune. Ei, dar hai să trecem la lucruri mai... Vă deranjează acest subiect? Eu chiar despre asta vreau să deranjează. Discutăm. Eu aș vrea, eu dacă aș avea, să zicem, cum s-ar spune, venitul ăsta material, școala de arte plastice din Fălești poartă numele meu. Eu le-aș duce niște materiale de creație, le-aș duce niște vopsele, niște hârtii, să văd, să vorbesc cu dânși. Sunt și eu la limita existenței, ne zbatem, așa, cum s-ar spune. Facturile este care vin sunt mai mult... Mai mult decât venitul de dumneavoastră. Eu de ce vă întreb? Pentru că vreau împreună cu dumneavoastră să stabilim identitatea și rolul unui artist într-o societate unde cultura este... unde nu există, de fapt, cultura. Ei, sunt mai multe probleme și ține de, eu știu, de cadrul nostru politic, de atmosfera politică, fiindcă, stimată doamna Elena, nu știu asta dacă se va putea difuza în eter, dar eu vreau să vă spun, această țară, ea seamănă cu fetița cei din 9 ani de România care a fost violată și a rămas gravidă și nu știu eu să-i lasă ei sarcina să o poarte să nască și medicii românii nu știau. Și au chemat atunci niște specialiști din Marea Britanie, acei fiind mai experimentați, au zis că trebuie să te avortat, fiindcă din viol se nască monstruozități. Deci această statalitate noastră este rezultatul unui viol asupra istoriei și asupra țării românești. Certificatul din asta este pactul Ribbentrop-Molotov cu protocol adițional secret. Știi ce vin toate chestiile astea? Ea fiind acaparată, a fost distrusă clasa politică, au fost lichidați cei mai buni gospodari duși în Siberia și a rămas clasa de mijloc și cei mai de jos. Acum sunt trei straturi. Conducerea, clasa de mijloc și cea de desubt. Unde fac parte majoritatea artiștilor, să înțeleg. Dumneavoastră ne-ați vorbit despre colegii dumneavoastră. Pentru că ați pomenit de evenimentele din 7 aprilie. Domnul Vrabie, spuneți-mi, vă rog, v-ați simțit atunci ofensat și lezat de faptul că au fost călcate în picioare? La 7 aprilie? Da, 2009, eu atunci mergeam, când am fost devastate. Eu mergeam pe stradă să fac niște xerocopii lângă Fidesco. Acolo sunt trei birouri. Iese de pe carosabil un individ zdrav, în mare, să răpede la mine. Eram cu o mapă, 30-40 cm, să mă duc să-mi xeroxez niște lucruri. Să răpede la mine, apuc cu o mână de gât și cu o mână de umăr. Zic, tine, omule, ce te-a apucat? Zic, că ai făcut mult rău, mult dovi. Domnule, cine ești, mă, ta? Eu nu te-am văzut niciodată. Mă duc acolo la copiatori, el a venit, s-a postat în ușă, a blocat ușa, mai mare decât domnul Marian. Deci dumneavoastră erați urmărit, să înțeleg? Eu îi rog pe domnii care îmi fac xerocopii, cum am zis, băi, voi aveți vreun telefon, chemați poliția, ce se leagă omul ăsta de mine? Ce i-am făcut eu? Eu prima dată îl văd. Și când avem, dar aveți vreo ușă să ies să mă duc în parte? Da, prin spate. Nu, prin spate. Și n-avem. Eu atunci eu mapă, ies, mă bag peste dânsul, izbesc așa, îl dau la o parte și mă duc în treburile mele. Uitați-vă, ce cu sălbăticii e asta?
Dumneavoastră sunteți mai înțelept, dumneavoastră trebuie să ne răspundeți ce e cu sălbătice. Deci v-am întrebat, v-a deranjat faptul că au fost devastate clădirile în care, în toate birourile, erau prezente și aceste simboluri ale dumneavoastră? Clar, eu consider asta o stare din sănătatea societății. Așa mi se pare mie. Azi, cu oamenii ăștia, dacă au fost aduși de prin penitenciare, acolo huligan, bandiți, ăsta e cu mult mai rău. Cine a organizat chestiile și mă miră că până acum nu s-a clarificat. Oamenii buni, cât se poate discuta problema asta? Din punctul dumneavoastră de vedere, ce semnificație au aceste simboluri pentru dumneavoastră și dacă credeți că ele sunt apreciate la justa lor valoare și de către clasa politică? Orice stat are aceste elemente caracteristici care sunt simbolurile statului. Ele sunt declarate sacre și de Constituție, ele trebuie protejate. Ocrotite de Constituție, da. Dar ca să revenim la atmosfera noastră, dacă un fost președinte, ca Vladimir Nicolae Voronin, spune că asta e cărpă, drapel fascist, dar vrem să-i dă tăi treacte, vom ajunge la cărpa asta. Pe ce lume trăim oameni? Sau el este un om ignorant, sau în jurul lui sunt niște consilieri, fiindcă mulți indivizi sunt cointeresați să le scoată, să-și pună ei lucrările lor. A fost atacat în felul acesta și leul moldovenesc, și stema de stat, și drapelul. Zic, nu se poate așa, oameni buni. Nici într-o țară așa ceva nu se întâmplă. Un președinte de țară care este garantul Constituției, el trebuie să le apere, primul om care... Și, pe urmă, de ce n-a luat nimeni atitudine față de chestia asta? Ne-a impus România cu desul și drapel, și imn, și valută națională. Nimeni nu ne-a impus. Ne-a solicitat, deci ne-a conducerea recomandat. De vârf a solicitat ajutorul României și au dat un ajutor. Cele trei bancnote care au circulat un timp, 1, 5 și 10, au fost tipărite la imprimeria Băncii Naționale a României pe hârtie dată gratuit Republicii Moldova. Dar dumneavoastră, domnul Vorabe, ce credeți? Ce-l deranja mai tare pe Voronin? Faptul că noi avem aceleași trei culori pe care le are și drapelul României? Eu cred așa, sau el este dezinformat, sau el nu cunoaște aceste lucruri, care sunt lucruri sacre. Faptul că s-a dat foc la panglicile culori, v-a zis că copiii ăștia care le striveau cu piciorul, da. Ei nu știau că aceste trei culori sunt legate de fenomene sacre. Soarele când răsare, fiind acoperit de o fâșie de ceață subțire, este de culoare albastră. Acesta este Dumnezeu Tatăl. Urcat în apogeu, el are o culoare galbenă, ca o coamă de leu blond aurie, fiul tatălui său, urcat în apogeu, martor întregii lumi. Asta scrie filosoful american. Deci, aceste trei culori, stați un pic, domnul Vrabie, este vorba totuși de această trilogia sacră care este prezentă deci, în Sfânta Treime, care e legată și de aceste trei culori. Iar pe linia orizontului, soarele este de culoare roșie. Acesta este Dumnezeu, Sfântul Spirit. Zăbovind o clip pe linia orizontului ca să peregrineze prin sferele întunericului și să răsară triumfător în fiecare dimineață pe linia orizontului. Să înțeleg că aceste trei culori deci poartă în sine o încărcătură energetică și în momentul în care noi am profanat aceste simboluri, da. Ne putem aștepta la ceva rău în schimb? Poate vorbim un pic cam cuiva i-ar părea deplasat dialogul. Atitudinea neadecvată față de simboluri se răzbună pe cei care au această atitudine. Deci, alegerile care au fost în București, unde votează elita intelectuală și politică în liceul Jean Monnet, s-a desfășurat în două tururi. Prima dată, drapelul tricolor era afișat invers, cu roșu, unde trebuie să fie albastru, lângă ham. Și în curtea acestui liceu a explodat o grenadă. La turul 2, cineva a observat și le-a făcut observație. Era afișat corect. Apoi, mai sunt exemple care nu aș vrea să vorbesc, că a fost reprodusă stema țării, schimonosită de un individ, în gură i s-a pus în loc de cruce secera și ciocanul, în gheare un hârlet și o lopată, în loc de lună Crainou și roză, o halbă de bere și o sticlă de băutură, și cel care a tirajat a căzut într-o prăpastie, 9 metri și a fracturat ceva. În Republica Moldova s-a întâmplat? În Republica Moldova. Eu telefonez redacție și vă spun, ce vă permiteți voi? De ce tirajează prostia unui individ, Simeon Moscalu, care a făcut caricatura stema lui Voronin? Bă, tu vrei să-i faci o stemă? Fă-i o desenează. Dar de ce e tu simbolul statului și îl denaturez, îl schimonosez? Asta e lucrarea mea. Tu s-ai bătut joc de mine. Eu atât am muncit, atât am investit în ea și tu-ți bagi joc de...
Iată pe ce lume trăim. Și mai sunt cazuri de astea. Domnul Vrabie, vreau să vă întreb, pentru că nu trebuie să vă enervați, trebuie să vă păstrați calm. În caz contrar, vă îmi dau seama foarte bine, dar vreau să vă întreb dacă dumneavoastră ați văzut cumva mostrele pe care intenționau comuniștii să le substituie cu actualele simboluri naționale. Pentru că eu, cu siguranță, că dacă au vorbit despre drapel ca despre o, pardon, cârpă, probabil au avut varianta lor pe care au vrut să ne-o bage pe gât, să ne spele creierii în continuare. Ați văzut-o? Am văzut. Ce presupune? Iată, de exemplu, ziarul Vremea. Așa. Nu știu dacă mai apare. Mai apare și acum? N-am idee, dar eu când am văzut, ei au atacat și sistemul a fost introdus fraudulos de Frontul Popular, prin ușa din spate, pe oameni buni. De 3 ori refuzată de Comisia pentru Heraldic, a fost introdus fraudulos de membrii Frontului Popular. Băi, Comisia de Heraldic atunci n-a existat. Ea a fost creat peste 5 ani după aprobare simbolică. Și gata, asta scoate. Și îi mirată la calculator noua schema Republicii Moldovei, harta Moldovei înconjurată așa cu o viță de vie tras pe sân. Păi cine face lucrurile astea? Cu ce vă ocupați voi? Ce drept aveți voi să vă băgați aici? Aici a lucrat Comisia Științifică. A votat Prezidiul Sovietului Suprem. Sovietul Suprem la sesiunea 5-a, 243 de deputați au votat pro din 257 acolo. Dar spuneți-vă, rog, aceste simboluri pot fi schimbate doar modificând Constituția sau este suficient un decret de-a președintelui? Stimată doamnă Elena, orice simbol, precum sistema de stat sau alte simboluri, schimbă odată cu schimbarea regimurilor politice, cu schimbarea relațiilor economice. Noi suntem cu economie de piață, s-a introdus această stare sau situație politică în care existăm și au fost aprobate și susținute de întreaga societate. Toate încercările este de a modifica ceva sunt interesele unor indivizi, unor grup, clanuri. Unor clanuri. Schimbarea valutei naționale. Și valuta a fost atacată. Da, știu că a fost și a supus-o unor... Primitivismul sau cum spun, lipsa de fantezie autorului. Singur personaj. Doar chipul lui Ștefan cel Mare. Păi, dar trebuia Karl Marx, Lenin și nu. Noi avem personalități și eu am propus chipul lui Eminescu, chipul lui Ion Creangă, Alexandrie, dar condiția celor care, cei feri de decizii, un singur personaj permite elaborarea filigranului centrat care se vede la lumină, chipul Ștefan cel Mare. Și care poate proteja de falsificare, deci numai după acolo asta. Acolo sunt mai multe semne, ăsta e unul dintre semne. Un singur personaj permite producerea hârtiei odată pentru toate bancnote. Mm-hmm. Asta era condiția, să facem cât mai repede, fiindcă s-a lucrat în mare secret. Într-un ritm mare și în ritm, dar cât mai repede, cât mai economisitor și cât mai repede. Din câte cunoașteți dumneavoastră, cam care state din lume și-au schimbat de câteva ori simbolurile sau este exclus așa ceva? Păi, odată cu destrămarea Uniunii Sovietice, toate fostele republici unionale au revenit la tradițiile lor istorice. Da. Fiindcă ceea ce am avut noi în perioada sovietică, schema cu, o cunoaștem, știți, de porumb, spicii de grâu, ea era creată de Eugeniu sau Evgenii Meregă, care a venit în 40 la Vladivostok, în Moldova. Nu cunoștea nici limba, nici istorie. Acum, trapelul roșu și cu panglica aceea verde, țin minte, care deranjează vederea. Care mai este și acum în Transnistria, de fapt. Asta e treaba lor. A fost creată de Șubin, venit din Altai. Oamenii ăștia nu cunoșteau nici istorie, nici limbă, nici cultură, nici tradiție. Dar nici nu trebuia probabil să cunoască, dacă aveau niște indicații dar date de sus. Este ceva artificial. Dumneavoastră vă amintiți iemna Uniunii Sovietice? Da. Săiuz Nerușimă Republic Svobodnă, splatila na veste Velica Rus. Deci, Săiuz Nerușimă, minciună, s-a dus de răpă, splatil, Republic Svobodnă, băgați cu bâta unul. Și cine e autorul cuvintelor? Mihalkov, Sergei. Și un compozitor i-a spus, Serioja, tu n-ai pisat tu gadost. Нравится тебе или нет, а слушать будешь стоя. А с кераминчу. Întemeiat pe minciună. Și deci toate republicile au revenit la simboluri tradiționale, fiindcă acelea cu cununa din spici, din știuleți, din struguri, erau alcătuite pe baza valorilor materiale. Dar noi avem tradiția noastră istorică, numai în Belarus. După 3 luni de zile, i-au purtat o stemă, era un sfânt pe scut.
nu știu cum se numește, eu nu știu istoria. Lukashenko, Sfântul Lukashenko, glumesc. Nu, un sfânt religios. Și după 3 luni de zile s-a revenit la drapelul din perioada sovietică. Așa. Și acum au și sistemul din perioada sovietică și drapelul din perioada sovietică. Dar și Federația Rusă a venit la acfela bicefală. Ce-i cu acfela bicefală? Vă zic, eu când luptam acolo pentru să introduc ideile mele... Nu, eu vroiam să ne referim la un capitol aparte. Cum ați câștigat dumneavoastră concursul? Ce s-a întâmplat în acea perioadă în 1990? Ce a fost atunci? Deci, odată cu demonstrațiile și mitingurile... Marea Adunare Națională, da. Da, prima, dacă vedeți la televizor, acolo pe sistemă nu e sistemul actual, dar e cabul de bord, desenat cu negru, pe galben, și atunci oficialitățile au zis, hai să le dăm sistemul asta, noi nu pierdem nimic. Și atunci s-a organizat o conferință la Comitetul Central, la secția de ideologie și cultură, condusă de Eugeniu Sobor. Au fost convocați 20 de savanți și 7 artiști plastici, printre care și eu. Toți savanții spuneau, ne întoarcem la tema din perioada istorică a lui Ștefan cel Mare, Evul Mediu. Când m-au întrebat pe mine, domn Vravie, ce părere aveți? Zic, oameni buni, a existat tema României Mari din perioada interbelică, în care pe peptul acfelei cruciate era un ecuson unde erau însemnele a 5 provincii. Așa. Valahia, Moldova, Oltenia și Banatul, Transilvania și Dobrogea. Pe peptul unei acfele de aur, zic, noi aceste două elemente trebuie să luăm. Simbolul Moldovei, tradițional, și acfela cruciată, apartenența noastră la latinitate. Niciun savant nu m-a susținut. Doamne, Vravișcu, nu. Dar asta era un motiv. Zic, e insuficient doar capul de bouri. Dar neprietenii noștri scriau pe ziduri, pe garduri și pe trotuare cu pierile cele care vopsesc casa țărancii, parareză băcov. În timpul lui Ștefan cel Mare, stema nu era... Dar dumneavoastră știți foarte bine că s-au făcut pe urmă foarte multe glume proaste pornind de la acești bouri. Păi noi ne făceam și un deserviciu urât, fiindcă atunci nu era purtată pe buletin de identitate, pe însemnele unităților militare, noi din cap de dobitoc nu ieșat. Dar asta e un aspect. Al doilea aspect este insuficient. Deci capul de bor în concepția mea este taurul ceresc, soarele, iar acfel este simbolul divinității. Așa cum e ființa umană, ea e carne și oasă, da, material, este și spirit. Iată, zic, un portret al... Bine, 20 de savanți au pornit împotriva dumneavoastră. Cum ați reușit să câștigați totuși, să-i... Vă argumentați poziția. A vorbi în public. Concursul a fost închis, cu deviză. Așa. Nu trebuia să știe autorul. Dar a fost o greșeală, fiindcă oamenii ieșeau în presă și vorbeau. Eu mă duceam și în public și la demonstrații și la Teatru Verde, vin și le citesc acest sonet. Cine specialiștii care prin comisiile ad hoc bagă cu mirușinare în blazon un dobitoc, prezentându-ne pe noi lumii capete de boli? Rătăciți cu mutre acre, scuipând daci în roman și în simboluri sacri vii de mii și mii de ani. Nu mai vrem simboluri false implantate de străini, vrem să fim la noi acasă și constructori, și stăpâni, vrem și bourul moldav, dar și acvela romană. Oameni liberi vrem să fim într-o țară suverană. A sărit Teatrul Verde. Și au văzut că nu vă pot închide gura și vă dau câștig de cauză, sau cum să înțeleg? Nu v-ați că s-a discutat, așa. Lucrările au fost expuse în hol președinției. Deci purtau sigiliul secret, nimeni nu știa că asta este a dumneavoastră. Era deviza, așa. Eu avem acolo tot o deviză, dar ieșeai la televizor, vorbeai cu oameni, toți te vedeau, nu trebuie să fie concurs închis. A venit prefericitul Daniel, acum e Patriarhul Bisericii Ortodoxe Române. El a trecut, l-a dus președintele Snegur prin holul președinției și i-a arătat aceste 130 proiecte. El uitându-se, s-a uitat la proiectul și a zis, acesta trebuie să fie. Dar acela trebuie să poarte crucea în gură. În proiectul meu, crucea era desenată în partea superioară a compoziției. Și proiectul meu, când l-am dus, le-am spus colegilor, măi băieți, realizăm o stemă, așa cum zic, savanții, cu capul de bur, dar nu cumva propun eu să fii acvela. N-au vrut. Și atunci eu, Sfinte Dumnezeule, merg până la capăt în competiția, fac simbolul. Da. Și preferitul Daniel a zis și a fost ca o binecuvântare pentru mine. Și a fost înregistrat cu numărul 1 când l-am depus în concurs.
Pe urmă au apărut cu Atila și alții, dar oamenii care au urmărit toată evoluția asta, dumneavoastră ați propus primul, aceasta trebuie să fie. Câți bani ați încasat dumneavoastră atunci pentru creație? Deci erau trei premii. Premiul întâi era 3.000 de rubli, a doilea diminuat, a treilea premiul. Și vă zic că în etapa finală au fost duse la București, la Comisia de Specialitate, și dumneavoastră 6 proiecte. Și ați fost și dumneavoastră dus acolo? Din câte Nu, a mers domnul Victor Popa, lucrătorul Parlamentului, ofițer, dar el acum e cu Comisia Juridică în Parlament, deputat. El a mers la București de două ori. În primul rând a mers cu aceste 6 proiecte. Care au ajuns în finală, să înțeleg. Nu au fost selectate, după părerea juriului. Am înțeles. În final au ieșit două. Acolo a fost o hărțuială strașnică. Și el le-a prezentat la Comisia de Specialitate, unde au stat savanți. Noi n-avem atunci teoreticieni, puțini erau. Și toți care au vorbit din acești 6, numai în proiectul meu era și Aquila, Borul și Aquila, și discursurile au fost înregistrate pe bandă de magnetofon și aduse Prezidiului Sovietului Suprem. Și a fost cooptată doamna Maria Dogaru, din păcate ea nu mai este în viață. Da. Am ea era numele doamnei vice, Maria. Vicepreședinte, ea are lucrări teoretice referitor la istoria heraldicei. Ea a fost cooptată în calitate de consultant pe probleme de teorie. Și la propunerea ei, v-a zis că Aquila a fost scoasă de pe scut. Eu desenam Aquila de culoare galbenă, am lăsat pe scut albastru ca să evidențieze pe câmpul galben. Și ea a spus, o scoatem și ea va fi în calitate de suport. Iar pe pieptul Aquilei va fi stemă istorică, care e pus iată în acest scut. Vedeți? Și i s-a introdus ramura verde de măslin, iar asta, deci dorința noastră de pace, și sceptrul, simbolul suveranității. Ghearele roșii și ciocul roșu s-au înarmat. Și vă zic că s-a dificil. Și dumneavoastră, da, eu am înțeles, dumneavoastră până la urmă ați câștigat, vi s-a dat 3.000 de ruble, da? Nu, ea a luat 1.500 și a cumpărat două televizoare, eu am luat 1.500, deci am împărțit premiul echivalent. Noi am fost întâi la Prezidiul Sovietului Suprem pe data de 2 noiembrie 1990, care s-a ținut în sediul guvernului intrarea prin parte din statul lui Ștefan cel Mare și Sfânt. Uh-huh. După ședință, prezidată de domnul Moșanu și toți membrii prezidiului, am mers la televiziune să prezentăm lucrarea poporului și deputaților. Domnul Moșanu ne-a petrecut ieșind din sediu și mă întreabă cum procedăm cu doamna Dugar. Eu zic, hai să o luăm cu autor. Știa rolul ei, că ea a venit în etapa finală. Și a avut un rol important, dar eu am muncit, ea n-a tras o linie acolo. Bine, ce v-ați luat de 1.500 de ruble, domnul Vrabi? M-a citat facturile, dar să vă spun, mergem la televiziune, prezentăm lucrarea poporului, seara, după ședința prezidiului. La ora de maximă audiență, când toată lumea da, stă da, și trebuie. Da, când deschid televizorul, a doua dimineață, concurenții noștri din etapa finală se duc la ea, la hotelul Codru, găsesc și încep a intimida. Doamne, nu-i treaba mă tale să te implici în această problemă. Adoptarea acestui simbol va provoca conflicte interietnice. A provocat. A provocat. A doua zi, după masă, în partea a doua zilei, o caut pe doamna Dogaru să o cheme la plenara Sovietului Suprem. Sovietului Suprem, sesiunea 5. N-au găsit-o. Cum, deci noi aveam independență, dar încă exista Sovietul Suprem, plenar. Păi atunci, înainte, pe urmă, s-a făcut parlament. Da, de atunci, exact, în 90, da. 90 era prezidiul. Era perioada de trecere, încă era perioada de trecere, RSSM, mai scriem peste. S-au dus să o caut, să o cheme, să fac raportul, argumentația, concepții teoretice. N-au găsit-o. Ea își făcea bagajele să plece acasă. Și atunci a ieșit la tribun. De ce? Pentru că a fost intimidată? Intimidată. Ea s-a speriat pur și simplu. Și se pregătea și făcea bagajele și se plece la București. Atunci a ieșit domnul Țurcanu. Ion Țurcanu era
secretarul Parlamentului. El a ținut discursul, așa, argumentând științific. Am ieșit și eu la tribună să spun conținutul expresiei plastice. După asta s-a pus la discuție și încep interfrontiștii. Șoarnică, ce pe ataca lucrarea, că e plagiată sistemul României, o joacă, o doamnă, foarte frumoasă, așa, medic pediatru. Tot așa, tatăl meu nu auză de acfel în sistemul noastră. Și vouă mai mult despre tine. Dar dumneavoastră, probabil erați conștient de faptul că atâta timp noi am văzut secere și ciocan și rabocii calhoznița. Eu am cunoscut simbolica noastră, am studiat-o, fiindcă orice cetățean trebuie știi ce simbol poartă. Apoi lucrarea mea de licență la absolvirea facultății din Sankt Petersburg, povestea lui Harapal, pe copertă, eroul principal, era redat în chip de leu, cu spada scoasă din teac și încoronat. Eu avem gândirea asta simbolică, metaforică. Okay. Și iată aici e foarte important, dar principalul trebuie respectat tradiția, fiind până la noi s-a lucrat în acest domeniu, savanți, poporul, știu, știința, și trebuie de respectată evoluția în timp și în spațiu. Și Grigori Vieru stătea la balcon, tribuna, el în partea aceeași, când a văzut atacurile astea agresive, vor să ne fure istoria, a strigat el. Și eu, câte un pic, câte un pic, așa, au început a susține lucrare. Constantin Tănase, Ion Vatamanu, cine mai era acolo? Și doamna Nadejda Branzan, deputat, o femeie, medic-pediatru, îi spune domnul Cenci, și cu omule, fă ceva, omule. El era secretarul Partidului Comunist. Deci înțeleg că în acest parlament erau adunate două tabere, pro-români și naționaliștii, și persoane care încă mai sperau la Uniunea Sovietică și la... Corect, dar erau, să zicem, oameni care nu înțelegeau nimic, nu aveau cum, ci cu știința asta, hierarhie, ci cu simbolurile astea. Și cuvântarea lui Lucinski a contat foarte mult. Vă zic că el a îndemnat toată asistența și, în primul rând, s-a adresat comunismul. Noi trebuie să ținem această lucrare. Sistema e frumoasă. Noi deodată n-am primit-o, era prea încărcată, dar sistema a trecut prin Consiliul Științific, v-a zis că s-a lucrat. Eu vă rog să nu ajungem la ciocniri, la vrajbă. Eu vă rog să votăm această lucrare. A doua dimineață eu m-am dus la dâns la Comitet Central, ne-am îmbrățișat, ne-am sărutat și i-am mulțumit. I-am spus, poate că și fără îndemnul dumneavoastră trecea lucrarea, da, dar nu cu majoritatea de voturi. Văd că acolo este disciplina de partid. El a ieșit, era secretarul, le-a spus, oamenii au votat. Petru Lucinski a ajuns și el președinte de țară. Cum v-a băgat dumnealui în seamă? Ați fost invitat vreodată la curte, vi s-a oferit vreun premiu, ați fost invitat la paradele astea de Ziua Independenței. Nu, domnul care Ghempu, a fost atitudinea? Domnul Ghempu, dumneavoastră, înțeleg că aveți o relație mai specială din momentul în care el este cel care v-a oferit acest orden, Cavalerul Ordinului Republicii. Păi domnul Ghempu, atunci știți ce mi-a spus? Că mi-a pus... Da, ordinul. Ce, 8 ani de zile comuniștii nu și-au amintit dumneavoastră, zic, și-au amintit numai ca să scoată simbolică din circuit. Dar scoaterea simbolice din circuit, o sistemă de stat, introducerea costă o groază de bani, dar și scoaterea, vă zic, trebuie de construit o uzină specială în care s-ar arde aceste embleme, da, astronomice, stimate doamne, toate drapelele trebuie date la foc. Și toată cheltuiala asta iar se va... Dar chiar în 8 ani de zile, cum ați fost dumneavoastră? Ați avut de furcă? Ați avut dificultăți cu regimul sau nu? Eu înțeleg. Eu n-am fost membrul nici al Consomului, nici al Partidului Comunist, dacă vreți vă spun de ce. Fiindcă ei când au venit și-au colectivizat, vă zic că i-au luat tatălui și vitele și pământul și tot, și noi am rămas sclavi. Dar cel mai strașnic lucru, iată, gospodăria noastră i-a îngemânat gospodăria lui Nică Rus. Un treuni, hudiță, râpă și drog. Omul ăsta era orb.
El când dădea la vit, el știe câți pași are până la drugă de Strujani, aduce, apoi pipăie dacă a căzut ceva din iesle și se duce odată la apă, la fântână, cu caldarea pe mâna stângă. El știe câți pași are, ieșind din ogradă. Și a călcat într-o adâncitură și s-a dezechilibrat. Iată, așa îmi plac cum mă sprindă de ceva. Doamnă, când i-au ridicat la 6... Iulie. I-a venit noaptea, la două. Da, noaptea, așa am luat, ca hoții. Omul ăsta l-au ridicat. Era listă, dar noi eram în listă să fim ridicați. Fiind tată venind de război, mama marță căsătorit cu Eugenia Matveevna Ilinescu, care era sora președintelui Sovietului Sătesc. Au trăit un an de zile și au divorțat, sfârșit. Și el vine la tată și coliți, ori e pe jenica înapoi, ori în fund Siberia, cu tot copiii tăi, 4 ani sau 3. Tatăl a luat-o înapoi și a rămas. Dar pe omul ăsta, oartă-l, să-l pui în listă, vă zic, să da, din sat cu tare, luați atât, din Republica atât. Ce cu chestia? Vă zic, eu cu regimul ăsta mă agitau. De ce nu întreb mă în consumul? Mă larciu. Spune că nu lucra organizația consumolistă. O să obțineți și dividende, anumite favoruri. Iată, răutățile astea pe mine, asta m-a disgustat. Asta e ideologia, vă zic, acolo toate planurile... Domnul Vrabe, dam o întrebare. Spuneți, vă rog, în cazul în care vă invita acest regim comunist și vă plătea o sumă imensă ca să creați o altă sistemă, dumneavoastră ați fi acceptat sau nu? Nu cred, vă zic, totul... De ce s-a dus el de râpă, fiindcă era întemeiat pe minciună și pe vor. Dar vi se propune o sumă de bani care vă permitea să ieșiți din toate problemele pe care le aveți. Nu, eu am fost onest cu față de mine, față de meserie și fiind artist plastic, intri într-un univers, într-o lume unde se creează valori autentice și trebuie să-ți dai seama și sub aspectul conținutului, nu numai sub aspectul formei. Și eu am avut o educație, slavă Domnului, la Sankt Petersburg, am fost muzeul Ermitaj, unde am văzut cum s-au creat capodoperi de artă, începând cu epocile primitive, până în vremurile noastre, știu ce înseamnă asta. Aici, iată, Dumnezeu lucrează prin ființa umană, ca să te comporți onest. Altfel, ce rost are să te duci și lucrezi altceva, în alt domeniu, acolo unde plătesc salarii mari în politică. La bancă, de exemplu. Nu ați fost invitat. La bancă, domnul Talmaș mi-a promis că vei avea de lucru. Așa. Nu m-a mai solicitat să fac ceva. Domnul Drăguțan de acum ne-a comandat. Bine, pentru stimă dumneavoastră ați luat 1500 de rubli. Ce s-a întâmplat cu leu? Cât v-au dat pentru el? Să vă spun? Pentru hârtia asta atât de mult răvnită. Da, spuneți-ne. Deci salariul a fost 1 milion pentru toate bancnotele, care s-a schimbat 1 la 1000 și a rămas ce rămas de 1 milion. Impozit s-a luat 370 de mii și schimbul ăsta s-a redus la aproape la nimic. Și când am îmblat acolo să iau certificatul, când mi-am făcut pensia, că iată eu am avut salariul ăsta, acolo nu e nicio notă că eu am primit banii ăștia prin bancă. S-au dat... 1 milion de ruble, să înțeleg. 1 milion de ruble, da. Sau de lei. Atunci când era rubla și s-a schimbat 1 la 1000. Nici Stalin n-a făcut așa ceva. Nici Hrușchev. I-a schimbat 1 la 100. Dar știi ce au făcut? Au jăcmânit populația. Și v-ați încasat cel puțin acest onorar? Sau încă mai stă la... Păi dacă vă spun, s-a redus 1 la 1000, da. Ce a rămas din? Și impozitul ăsta colosal de 370 de mii, vă zic, a fost scos. Și când am încercat să iau certificatul ăsta, că asta a fost cel mai mare câștig care l-am avut, zic că aici nu e nicio notă că mă tai luat de la bancă banii ăștia. Iată în ce lume trăim. Haideți să trecem un pic la alt capitol. Domnul Vrabe, noi marcăm 20 de ani de independență. Spuneți-ne, vă rog, în acești 20 de ani de independență, cât de des vi s-a întâmplat să fiți foarte și foarte trist din cauza situației în care zace Republica Moldova? Dacă ați avut, care au fost momentele în care ați avut un protest interior foarte aprig, așa, care răbufnea? Stimată doamnă Rusu, eu când am absolvit facultatea la Sankt Petersburg, când a venit reprezentantul Ministerului Culturii de la Moscova și făcea repartizarea, pe mine mă trimitea în orașul Fergana, din Asia Centrală. Eu am stat jumătate de oră, eu am înfruntat presiunile acestui individ
ce era chestia să schimb? În Moldova trimitea un rus pe mine în Asia Centrală și mi se propunea atelier de creații, apartament cu 3 camere. Zic, omule, eu ce caut eu acolo? Eu nu cunosc lumea asta, eu nu știu limbă, nu știu istorie, nu știu cultură, ce să fac eu acolo? Eu vreau acasă. 6 ani am trăit și am muncit la Sankt Petersburg, unde sunt niște nopți lungi, așa, Și frig, nu, zile și zile lungi și nopți lungi. Vreau acasă. Deci, тогда вы не получите подъемы. Deci, nu veți primi bani de drum. Mi-am luat lucrările, soțoare, în spate și vin la gara Vitebs și le spun mașiniștilor care au trenul Leningrad, Chișinău. Eu sunt artist plastic, am absolvit Institutul Repin, Academia de Art Plastic. Eu n-am cu ce mă duce acasă. Zic, hai, vă dau niște desene, luați-mă cu voi. Și m-au luat în, la dâns în locomotivă și eu până la Chișinău am aruncat cărbuni acolo în sobă, ce, ca să pot veni acasă. La Chișinău nimic, mai du-te învățător de desen la Tighina, la orașul Tighina. Da. Și m-am aninat aici de școală de arte plastice pentru copii, într-un sărai, mi-am făcut un atelier, am lucrat un an de zile, pe urmă m-au luat. Momentele cele mai triste în 20 de ani de independență, domnul Vrandu? Acum ce vreau să vă... Momentele în care ați tăcut, zile în care ați tăcut, care a fost motivul? Totuși, deci în perioada sovietică, avem niște colegi care ziceau încă 10 ani de zile și nu se mai auză nimic despre țara aceasta, de Moldova. Tot se va rusifica, fiindcă rușii aveau programul ăsta să facem un nou comuniune umană, poporul sovietic. Dar asta erau chestii perfide, de asimilare, de distrugere a naționalităților, de asimilare, de rusificare. Este un poet Ciucev, rus. Granițele ruse trebuie să fie de la Gange până la Elba, de la Polul Nord până la Oceanul Indian. Ăsta e poet, om intelectual. Ideea asta de asimilare și conlucrarea papalității cu țarismul rus, iar să-și implementeze setea asta de a înghiți, de a asimila, de a mânca. Asta e ceva foarte rău și nefiresc. Deci eu n-am avut... Slavă Domnului că am scăpat odată, că s-a dus... Oare? S-a... A scăpat noi de rusificare, domnul Vlad. Păi stați-o leacă de acum, iau guvern, nu mai este politică ce e, nu-ți bagă pe gât tematica lor în cărțile care le ilustrează, în lucrările. Deci în 20 de ani de independență, să înțeleg că am ajuns totuși la un guvern care permite mai multă libertate și nu ne bagă pe gât anumite chestii antinaționale? Evident, eu cum spun, respect oamenii ăștia și domnul Filat și domnul Lupu și domnul Ghimp, sunt oameni inteligenți și îi fac ceva în condițiile care ne permit, dar mai este ceva. În perioada sovietică, tot bugetul era centralizat și din buget rămânea în Republică 30%. Așa. Restul era dus la mod. Complexul militar-industrial, acela papatul. Dar unde-s banii ăștia? Domnul Vrai, v-am întrebat de câte ori a stăcut în 20 de ani. 8 ani a stăcut? Eu permanent am vorbit lucrurile astea. Când am avut ocazie. Iată și acum să ascult telespectatori. Eu cu asta trăiesc. Și asta mă doare că nu s-a restaurat muzeul de artă. De ce lucrările mele stau vraf? Aveți un guvern pe care îl susțineți? Spuneți-ne, vă rog, susțin. Acest guvern ce face pentru Muzeul Național? Trebuie să facă. Eu o să mă duc la domnul Filat, trec sărbătorile. O să mă duc după sărbătorile și o să vorbesc. Când toamna avem iar alegeri, domnul Vrabi? El va fi președintele țării. El va fi. După cum văd eu, cum se așează lucrurile, domnul Filat va deveni președintele țării. Ce emoții credeți că a simțit dumnealui sau ce emoții trăiesc funcționarii publici atunci când sărută drapelul? Credeți că o fac sincer? Ar trebui, dar eu vreau să nu sărut fâșia roșie, dar să sărut acolo unde-i Sfânta Cruce. Înțelepciune sau putere? Și una și alta. Apreciat sau aplaudat? Mai bine apreciat. Război sau ignoranță? În ce sens? Bani sau recunoștință? Și una și alta. La palat sau în atelier? La palat? Ce să caut eu la palat? Toamna sau vară? Evident, toamna se culeg roade. Van Gogh sau Picasso? Van Gogh, evident. Mândrie sau prejudecată? Să-ți simți valoarea ta. Galben sau albastru? Trei culori. Mai târziu sau niciodată? Mai târziu. Care sunt sursele de venit ale familiei dumneavoastră? Știu că faceți lucrări în mozaic cu soția, da?
Am realizat și mozaicuri, dar vă zic că eu am fost blestemat de mama vitrigă, când se va face foame din carte să mănânci. Eu când aduceam în trăistuță o carte la bibliotecă, evident trăistuța mai burdușită, o scotea din carte, din geant, din săcoș și i-a arătat al meu. Vezi, omule, asta nu e cartea lui, copilul ăsta își pierde timpul cu cititul. Dumneavoastră ați crescut cu mama vitrigă, da? Mama vitrigă de la... Da, după război, din 45. Și ea zis... Fiica acestui președinte a Consiliului Sovietului Suprem, Sovietul Sătesc, oricum, să înțeleg. Era sora lui. A, sora, da. Mișa lui Ilinischi. Da. Dar tatăl i-a fost primar în timpul v-a român. V-a blestemat? Acum serios vorbință? Ea zis, când se face foame din carte să mâncați. Pentru că dumneavoastră, să înțeleg, că citeați foarte mult. Citeam cărți, dar eu stăteam cu cartea în mână. Cartea așa mi-a fost de dragă și am iubit-o și... Eu nu, stimată doamnă Rusă, eu nu pot uita prima carte luată la bibliotecă. Când am văzut la un colegu în clasa întâie, prima lună, eram cu carte care am văzut niște poze care nu erau nicăieri, niște costume, niște scene revelatoare, niște baluri. Și cartea era groasă, iată cam cât asta, și avea o copertă maronie, în numărul unei oranj. Zic, păi unde ai luat tu cartea asta? Eu avem manual. La bibliotecă, ce este bibliotecă? Mă duc eu repede acolo, mă uit, raftul de cărți, prima dată am văzut așa și spun bibliotecarul, Policlet Jălaie, așa un zdrahon două ori mai mare decât Marian Lupu, care trebuie să lucreze în câmp scos. El era bibliotecar. Era bibliotecar, stătați-mi, vă rog, și mie o carte de povești. Să uit, el scoate așa o broșurică, gri de culoare pe o parte și pe alta și aici era o efigie, un cer și două profile, oameni bărboși, așa. Frații Grim. Eu mă duc acolo și încerc să citesc Manifestul Partidului Comunist. Câți ani aveați atunci? Clasa întâi, și prima carte de la bibliotecă. Deci mi-am câștigat bucățică de pâine ilustrând cărți. Peste 100 de cărți am ilustrat. Deci, atunci ați decis, când ați văzut această copertă gri, că nici o carte din viața dumneavoastră nu pe fi, care o veți picta, o veți desena, nu va fi în această culoare. Va fi policrom, fiindcă această culoare gri este simbolul indecizii. Nici încolo, nici încolo. Indecizii. Dar eu am venit la Chișinău și n-am putut intra imediat la școala de arte plastice, fiindcă acolo n-avei cu ce trăi. Am vrut să intru la școala de vinificație și viticultură, să dădea un rând de straie și lucrai în câmp, la cules, la prășit, la două zile învățai, restul muncă. Am luat un 2 la limba rusă, la dictare. Am scris cuvântul S-N, K-M-N și C-K, un singur cuvânt, cu toate că avem note bune în certificate. La restul obiectului. La toate. Nu, certificatul de 7 clase, tot era cu nota 5. Dar m-am pus să dau examen și am căzut la limba rusă, la dictat. Domnul Vrabie, cât câștigați dumneavoastră lunar? Direct și la subiect. Erau și câștiguri, o carte. Au fost și vremuri mai bune, da? Da, și vremuri mai bune. Acum ce am pensie și cei ce îmi dă Ordinul Republicii. Vreo 1700 așa. Lunar, da. Iar facturile, da, și reduceri, ceva, fiind cetățean de onoare al municipiului Chișinău. Eu sunt și cetățean de onoare al municipiului Chișinău. Eu sper datorită, că sunteți mai fericit din cauza datorită asta. Drapelului Chișinăului și stemii și o serie de alte simboluri pe care le-am creat și valuta națională. E una să pictezi un peisaj, un portret și e cu totul altceva să faci o lucrare de care se folosește întreaga societate zilnic. Dați-ne un sfat. Cum ar trebui să scoatem noi măștrele de pe fața politicienilor? Eu n-aș fi așa de categoric, citesc niște versuri, că ei sunt ca niște muști acolo deasupra societății. Nu sunt de acord cu chestia asta. Fac și ei și le stăm putere. Și noi votăm când alegem, atunci le punem niște condiții și... Deci nu toți poartă măști din punctul dumneavoastră de vedere. Domnul Ghimpu este un om onest. Eu l-am știut și pe Simeon și Dar domnul Ghimpu nu este întreaga clasă politică.